tragem un nou semnal de alarmă, conduce acest oraș refuzând total un dialog și o colaborare cu instituția Consiliului Local. Instituție care conduce orașul. Primarul este reprezentantul instituției Consiliului Local în relația cu terții și trebuie să ducă la bun sfârșit ceea ce consideră și ceea ce votează consilierii locali. Această situație este extraordinar de gravă. Repet, refuzul de a colabora cu instituția Consiliului Local ne-a adus de-a lungul timpului, în cei 5 ani de zile, prejudicii de ordin material, îndepărtarea investițiilor, iar astăzi s-a ajuns într-un moment critic în care, efectiv, putem vorbi de un atentat la sănătatea populației. Și spun prejudicii de ordin material datorită faptului că prin lipsa comunicării doamnei primar cu Consiliul Local, care a dorit colaborarea ani de zile cu dânsa în privința Asociației Capital Cultural Europene, s-au creat prejudicii imense. Dacă doamna primar colabora, ne influența, dialoga și ne lăsa să ne exprimăm punctele de vedere așa cum consideram și cum trebuia să le exprimăm în Consiliul Local, vă garantez că nu ajungeam astăzi să băgăm mâna în buzunarul craionilor pentru a plăti datorii. La fel, dacă vă aduceți aminte, prin refuzul dânsii de a dialoga cu instituția Consiliului Local, s-a făcut acel contract la 10 piețe și târguri, care după mari lupte ne-a fost prezentat și care, putea contul și aici, a sesizat un prejudiciu de aproape 100.000 de euro. Putem vorbi despre demisiile abuzive pe care dânsa le-a făcut asupra unor funcționari, care au câștigat în instanță, cele căror salarii au fost plătite integral pe ani de zile. Deci, datorită faptului că dânsa nu înțelege că această primărie este condusă de Consiliul Local, de cetățeni aleși de craioveni, ne-a dus la aceste prejudicii pe care, din păcate, craiovenii vor trebui să bagem mâna în buzunar. Refuză sistematic să introducă pe ordinea de zi, deși are obligația să o facă, PUZ-uri, planuri urbanistice zonale. Asta în contextul în care domnia sa de 5 ani de zile nu este în stare să facă PUG. Dacă dânsa realiza sau ar mișca un deget în acest sens de realizarea planului urbanistic general, nu ar mai fi nevoie de aceste PUG-uri. Însă dânsa nu face niciun pas concret în realizarea PUG-ului și ține sub sertar foarte multe PUG-uri. Aceste PUG-uri și ce înseamnă? Înseamnă investiții. Poate că din 10, 20, 50 de PUG-uri târpi la sertar, 90% nu sunt buni. Dar celelalte 10 pot genera investiții în Craiova de sute de mii de euro. Pot lucra firme, se pot dezvolta afaceri acolo, se vor realiza niște clădiri unde vor funcționa afaceri care vor plăti taxe și impozite. Deci, uite că pe lângă aspectele financiare, vorbim de efectiv îndepărtarea investițiilor în orașul nostru, iar astăzi am ajuns datorită repet, aceste lipse de colaborări cu instituția Consiliului Local să avem un atentat la sănătatea publică. Și aici mă refer la situația de la Ecosud. Nu este pentru prima dată când aflăm din presă de o asemenea situație. Vreau să vă spun că din presă am aflat despre toate dosarele deschise la Primăria Craiova. Îmi este rușine, vă spun, ca și craiovean la a 3-a generație, de faptul că asupra primăriei noastre planează atât de multe suspiciuni de corupție. Fapt care nu este încurajator nici pentru investitorii care doresc să vină în orașul nostru și ne mirăm cu toții de ce ne ocolesc, deși avem o poziție geografică bună, suntem între București și Timișoara, avem universitate, avem forțe de muncă foarte calificate. Aflăm din presă, datorită faptului că doamna primar refuză sistematic să colaboreze cu instituția Consiliului Local.